Mergem la Start, panoul de control, Programe, activare sau dezactivare. Mergem pe folderul Hyper, debifăm și dăm OK. Închidem. Mergem la Start. Mergem pe Start. Scriem Windows, PowerShell, click dreapta, executare. Scriem comanda asta. Și trebuie să așteptăm dacă va apare așa și la voi disable successful, sau dacă nu, o să vă apare un mesaj să apăsați tasta Y, dați Enter sau numai tasta Y și